Fratele mai mare versus fratele mai mic. Prieten, lăsați un like sub acest video dacă aveți frate sau soră și nu uitați de clopoțel. Fratele mai mare versus fratele mai mic. Fiule, mergi până la magazin când se ajung produse pentru sopă. Mam, dar sunt un pic ocupat. Pune pauză și ai mers la magazin. Mam, dar ăsta e joc online și nu poți pune pauză. Dacă vrei să rămâi pe drum, ai rămas online, dar eu îți sfătuiesc să-ți ridici fundul și să mergi la magazin. Acum! Bine, bine! Gata, mama, am cumpărat! Acum! Ai mers în cameră și ți-ai făcut curățenie! Sper că pe fratele meu tot l-a încărcat așa de tare! Ionuț, tu te-ai mai mâncat? Da! Hai că nu te mai deranjezi, dar nu jucam mult, bine? Bine, mă, bine! Păgă-mi-și piciorul! Bine că mama nu știe pe ce canal eu am intrat. Prieteni, vă recomand acest canal. Băiatul a revenit după o mică pauză și a început să rupă misteriile lumii. Dacă vă place subiecte misterioase, lucruri interesante despre spațiu, experimente paranormale, linkul va fi în descriere. Fratele mai mare versus fratele mai mic. Ești prost, poți să mergi la tine în cameră să te joci cu pistolul, mergi mă repede. Da, dacă eu nu vreau. A-ți rup capul. Tata, el mi-a luat pistolul și m-a amenințat cu moartea. Simeon, tu ce ești prost cu totul? Ai 18 ani și nu te mai sătura să te joci cu jucăriile. De ce ai luat pistolul? Săptămâna aceasta o să rămâi fără PC. PC. Cât de bine era în copilărie, puteam să mă joc cu pistolul. Simeon! Gata, ai murit, stai jos! S-a pierdut cu totul copilul nostru. Doamne, casa de copii trebuie. Gata, băi! Fratele mai mare versus fratele mai mic. Simeon, dar ce este cu asta? Este alcool, ia mâine de pe ea. De ce? Este foarte periculos pentru sănătate, bă. Atunci bine. 5 minutes later. Să-mi fie nimic. Și ne-a mâncat, băi. Fuck! Ai văzut, frate, nu este atât de periculos. Asta-i țuică, bă. Tu ce ai băut? Școlii nu ți-ai băut? Tu știi bine că el este copil. Mam, dar eu n-am făcut nimic, el singur a băut. Sufă! Și pe cine tu ai vrut să minți? Mam, dar eu nu sunt de vină! Acum, sticla aceasta, eu îți bag știi unde? Unde? Fratele mai mare versus fratele mai mic. Gata, Ionuț, mergem la cucare. Mama, dar nu stânge lumina, la mine în cameră se ascunde un monstru. Nu fi copil, nici un monstru nu e la tine în cameră. Gata, fiule, la culcare. Bine, tată, bine. Deci, cum se numea site-ul ăla? 3DX, da? Fratele mai mare versus fratele mai mic. Prieten, pentru partea a doua, haideți să adunăm 5.000 de like-uri și nu uitați să scrieți în comentarii dacă aveți frate sau sore. Pa!